Inventivitatea oamenilor de pretutindeni, sărăcia sau necazul, ne demonstrează încă o dată că, pentru a fi genial, nu ai nevoie de multe studii. În continuare, vă invit să vedeți câteva invenții uimitoare făcute manual de către oameni la ei acasă, evident cu resurse minime. Când viața îți oferă bețe și pământ, poți realiza o masă de biliard, chiar genială. Un tânăr inventator chinez, Tao Xiangli, a venit cu ideea de a-și face propriul submarin, folosind minimum de resurse. Lui Tao i-a luat câțiva ani de muncă asiduă pentru a se putea scufunda cu submarinul, în condiții de siguranță. Submarinul său are ca principale elemente o elice, un motor electric, un periscop și un rezervor izolat care să poată rezista la adâncime. Este nevoie de un geniu pentru a inventa o limuzină din două mașini, dar cu bandă adezivă. Wu Yulu este un fermier chinez de 41 de ani, care locuiește într-un sat din apropierea orașului Beijing. Pentru a-și ușura munca la fermă, în urmă cu 20 de ani, Wu Yulu a început să construiască primii roboți. A inventat mai întâi roboți de mici dimensiuni, controlați prin telecomandă, care pot face treburi simple în gospodărie. Apoi, folosindu-se de deșeuri din gospodăria sa, Wu Yulu a creat robotul maimuță, care se poate cățăra pe ziduri, apoi robotul umanoid, care schimbă becurile arse și se poate deplasa singur, apoi un vehicul robot cu 8 brațe, pe care fermierul îl folosește pentru a se deplasa în satul său natal. În 26 de ani a construit 25 de roboți pe care a fost nevoit să-i vândă pentru a-și plăti datoriile. Transportul în Thailanda poate fi o mare problemă la orele de vârf, când este cald și ești în căutare de apă potabilă. Un tânăr din Bangkok a avut o idee pe care a pus-o în practică. O pompă de apă, un mic rezervor de combustibil și un butoi de plastic conectat la un ghidon au primit o nouă întrebuințare decât cea din gospodărie și iată schijetul. Un înfocat al parcurilor de distracții s-a decis să construiască în curtea casei părinților săi un adevărat roller coaster. Jeremy Ray a construit un roller coaster în valoare de $10.000, care poate atinge 25 de km pe oră. Nu mulți dintre noi își vor permite vreodată un Rolls-Royce Phantom. Dar ce faci când îți dorești unul și nu ai decât $3.000 și un Mercedes clasa E diesel? Un tânăr de 24 de ani în Kazahstan a găsit soluția. Mirajul bogăției întâlnit în țările est-europene depășește de multe ori chiar și sfera penibilului. Din dorința de a fi considerat oligarhul satului, Ruslan Mukhanov, un mecanic de 24 de ani din țara lui Borat, a trecut la construit Rolls-uri. Cu puțină fibră de sticlă, plastic, materiale ieftine și un Mercedes clasa E, cam de aceeași vârstă cu el, au obținut un wannabe Phantom, demn de tot respectul comunității sale. Un băiat de 17 ani din Marea Britanie pe nume Archie Whitehead s-a hotărât să-și construiască un costum de Iron Man. Și trebuie să recunosc că este foarte, foarte realist. Costumul l-a construit de la zero, fiind făcut în principal din fibră de sticlă asociată cu spumă și puțină vopsea.
Ca să fim corect înțeleși, nu sugerăm să ignorați sfaturile medicului, dar nici nu putem să ne ascundem admirația pentru Mark Lessig, care a refuzat să accepte că trebuie să aștepte 7 ani de zile pentru a primi o proteză. Lessig și-a pierdut brațul într-un accident de mașină cu 5 ani în urmă, dar i s-a spus că amputația a fost realizată prea sus pentru a primi o proteză normală. Apoi a auzit de osoimplantare, dar o astfel de procedură medicală l-ar fi costat $80.000. Incapabil să muncească pentru a câștiga acești bani, Lessig și-a luat soarta în propria mână și a realizat proteza pe cont propriu. Un bărbat din China a reușit să-și facă dializă timp de 13 ani în propria casă cu ajutorul unui aparat construit de el. Diagnosticat cu insuficiență renală când era student, Wu Songwen a fost nevoit să înceapă tratamentul încă din anul 1993. Cum însă după primii 6 ani de dializă nu și-a mai putut permite să meargă la spital, bărbatul a fost nevoit să improvizeze, realizând un aparat cu ajutorul ustensilelor de bucătărie și al unor instrumente medicale vechi. Chiar dacă alți 2 prieteni au murit după ce au folosit o metodă similară, bărbatul nu s-a lăsat descurajat. Astfel, de 3 ori pe săptămână, Hu pune în funcțiune aparatul pe care i-a salvat viața în ultimul deceniu. De asemenea, chinezul își prepară singur și soluția de care are nevoie pentru dializă. Cu ajutorul unei mixturi de clorură de potasiu, clorură de sodiu, bicarbonat de sodiu și apă. Cam atât a fost și în acest episod. Vă mulțumesc pentru vizionare, iar dacă v-a fost de folos, nu uitați de like, share, subscribe. Iar noi ne revedem data viitoare. Toate cele bune!